Din luna martie a acestui an, de când s-a oprit activitatea la termocentrala Mintia, care între timp s-a și închis, o parte dintre unitățile de învățământ din municipiul Deva, cele fără centrale termice, nu mai beneficiază de apă caldă și căldură. Tot din primăvară, primăria Deva a alocat sume pentru unitățile de învățământ pentru ca acestea să își poată achiziționa centrale termice. În cadrul unei conferințe de presă desfășurată astăzi, primarul Florin Oancea a prezentat situația legată de aceste centrale termice, precizând că la unele unități de învățământ termoficarea va fi asigurată încă din următoarele zile, iar la celelalte acest lucru va mai dura până spre sfârșitul lunii noiembrie. La o parte din unitățile de învățământ în această lună, octombrie, până în 15 se vor face probele, deci în luna octombrie vor fi finalizate aceste investiții și acele unități de învățământ vor avea apă caldă și căldură. La alte unități de învățământ lucrurile sunt în execuție, termen de finalizare luna noiembrie. Și mai avem de asemenea câteva unități de învățământ în care, datorită faptului că au fost mai multe firme care au participat la licitație, unitățile de învățământ sunt în faza finală de evaluare acestor oferte, urmând probabil ca până 15-20 octombrie să se semneze contractul de execuție și să înceapă efectiv lucrările. Primarul Devea a precizat că stadiul diferit la aceste lucrări a fost condiționat și de unele chestiuni legate de licitații, dar și de rapiditatea cu care s-au mișcat directorii de școli în această situație. Acum, știți că vinovat întotdeauna e primarul, da? Eu sunt vinovat și când nu sunt vinovat. Dar îmi asum, asta e viața. Noi ne-am făcut datoria. Am alocat sumele de bani integral pentru ca toate unitățile de învățământ să facă aceste investiții. Dacă legal putea primăria să facă procedurile de achiziție, deci licitațiile, le făceam. Dar unitățile de învățământ, fiind ordonator terțial de credite, au obligația să facă ei aceste proceduri, aceste licitații. Une unități de învățământ s-au mișcat mai repede și aici o să dau exemplu pe doamna director de la Liceul de Arte. În luna octombrie, cred că 10 probele, prin 15 octombrie se finalizează lucrările. E vorba de doamna director Alina Sârbu și o felicit pe această cale. În alte unități de învățământ, asta e viața, trebuie să o spun, s-au mișcat mai încet. Cel mai bine în această privință stau liceele Sigismund Toduță și Transilvania, care vor beneficia de termoficare încă din această lună. În Sigismund Toduță, săptămâna aceasta se finalizează lucrările și se vor putea efectua probe de căldură în locația de pe strada Ciprian Columbescu și în locația de pe strada Beamă. Iam cu fosta școală generală numărul 2 din cartierul Progresul. În locația de pe strada Ciprian Columbescu, postul biciotelic Traian, se vor finaliza lucrările până în data de 15 octombrie. La Liceul Tehnologic Transilvania din Deva s-a semnat contractul în data de 6 septembrie, iar constructorul și-a luat angajamentul că va termina lucrările până în data de 31 octombrie. La Liceul Sportiv și la Dragomir Hurmuzescu, căldura și apa caldă va fi asigurată în cursul lunii noiembrie. La liceul cu program sportiv și cel de Deva, contractul este în derulare și are termen de finalizare al lucrărilor sfârșitul lunii noiembrie. Liceul tehnologic energetic. La toate corpurile liceului, corpul 1, 2 și 3, vor începe lucrările în data de 5 octombrie. Promisiunea constructului este ca până la sfârșitul lunii noiembrie sistemul de încălzire să fie funcțional. O situație aparte este la Grigore Moisil, unde se lucrează pe două secțiuni, acestea urmând a avea termene de finalizare diferite. La liceul tehnologic Grigore Moisil din Deva, în această săptămână expiră perioada de contestație, au fost multe firme care au licitat și se va putea semna contractul de execuție. Termenul de finalizare a lucrărilor, 90 de zile de la semnarea acestuia. La sălile din clădirea atelier se lucrează, având la termen de finalizare a lucrărilor data de 30 octombrie.
O situație similară cu cea de la Moisil se întâlnește și la cele două unități de la grădinița cu program prelungit numărul 7, dar în aceste situații se va găsi o soluție cu caracter temporar de încălzire, la care se adaugă și promisiunile constructorilor că vor urgenta lucrările. Soluții temporare de încălzire vor fi și la liceul Teclaș Gabor, unde operațiunile se află doar în stadiul de achiziție a serviciului.